Bine v-am găsit! Vorbim astăzi despre structura repetitivă condiționată anterior. Dacă vă aduceți aminte, am vorbit data trecută despre structurile repetitive, acele structuri care ne ajută să executăm un set de operații de mai multe ori și mai precis am vorbit noi data trecută despre acest tip de structuri repetitive cu număr cunoscut de repetiții, numite și repetitive cu contor. Astăzi vom vorbi de al doilea tip de structuri repetitive cu număr necunoscut de repetiții și anume cea cu test inițial sau condiționată anterior. Se numește așa deoarece condiția apare la începutul structurii. În pseudocod, această structură are forma cât timp condiția execută instrucțiuni, iar funcționarea este următoarea. Se evaluează această condiție și cât timp aceasta este adevărată, se execută instrucțiunile din interior în mod repetat. Când condiția devine falsă, se iese din structură și se merge mai departe. Bineînțeles, când condiția este falsă de la început, aceste instrucțiuni nu se vor executa deloc. O să vedem câteva exemple, aceleași exemple pe care le-am lucrat cu structura repetitivă de tipul 1, le vom lucra și aici. Este vorba de aplicația care îmi citește o valoare pentru n și afișează toate numerele în ordine crescătoare de la 1 până la acel n, cu exemplu pentru 3. Cum vom face? Vom citi n ca dată de intrare și vom folosi o variabilă i, numită variabilă contor, i care va avea valoarea 1 și ea se va incrementa până când va ajunge la valoarea lui n. Vom scrie acest lucru în felul acesta. Cât timp i mai mic egal decât n, execută, scrie i și incrementează i cu o unitate. Mai precis, pentru exemplul nostru, dacă n e 3, i-ul va fi 1, se va scrie 1, i-ul se va face 2, după care se va repeta instrucțiunea, 2 este mai mic decât 3, da, se va scrie 2, i-ul se face 3, 3 mai mic sau egal decât 3, da, se scrie 3, i-ul se face 4 și condiția devine falsă. 4 mai mic egal decât 3, nu, și se iese din structură. O să vedem ce se întâmplă în Scratch. În Scratch, această structură arată în felul următor. Repetă până când și condiție. Deci, pornim de la execută, de la cât timp execută și trebuie să traducem în repetă până când. Practic, trebuie să negăm condiția, deci condiția din cât timp se neagă pentru a se obține această condiție din repetă. Deci cât timp condiția este adevărată, execut. Aici avem până când condiția devine falsă, execut. Bun, o să ne amintim de problema din Scratch pe care am rezolvat-o data trecută și să o transformăm acum cu această structură repetitivă condiționată anterior. Problema spunea, Bogdan este la grădiniță, vrea să învețe să numere. Realizează un algoritm care citește un număr n și afișează numerele de la 1 la n. O să mergem în Scratch. Avem problema rezolvată cu structura aceea repetitivă cu contor. Vă amintiți, citim n-ul, i-ul pornește de la 1 și repet de n ori scrierea lui i și mărirea lui i cu o unitate și pentru n egal 3, programul ne afișează 1, 2, 3. Ce vrem să facem noi acum? Și se oprește. Ce vrem să facem este să înlocuim această structură pe care am învățat-o data trecută cu structura repetitivă condiționată anterior. Este instrucțiunea repetă până când, așa spuneam, repetă până când și vom avea afișarea lui și modifică i cu 1. Deci, ce vedem? O să trebuiască să punem aici o condiție. Ce condiție vom pune? Noi vrem să pornim de la 1, să se afișeze 1, i-ul să se modifice cu o unitate, să se facă 2, să se afișeze și 2, i-ul să se facă 3, să se afișeze și 3 și atunci când i-ul ajunge la 4, de exemplu pentru n egal cu 3, să se iasă. Și atunci vom să iasă din program. Atunci vom merge la operatori și vom folosi un astfel de operator, operatorul mai mare, și vom merge apoi la variabile și vom spune așa, atâta timp cât i repetă până când i ajunge să fie mai mare decât n.
Da? Pentru că i-ul nostru va fi 1, 2, 3, deci nu va fi mai mare decât n și i-ul când ajunge la 4, mai mare decât 3-ul care s-a citit, să zicem, atunci ar trebui să iasă. Deci repetă până când este mai mare decât n. Deci ne reamintim, rezolvarea era din exemplu 1, cât timp i mai mic egal decât n și ca să transform în repetă trebuie să neg această condiție. I mai mic sau egal decât n se transformă în i mai mare decât n. Bun, și reluăm pentru i egal cu 5, de exemplu, o să se numere până la 5. 1, 2, 3, n-ul rămâne 5, i-ul se modifică. 4, 5. I-ul se face 6, condiția noastră a ajuns 6 mai mare decât 5 și s-a ieșit din structură. Aceasta este rezolvarea și avem aici o altă cerință să afișăm, nu este aici, dar o să încercăm să facem și numărarea în ordine inversă. Haideți să vedem cum pornim de la n, pentru că am avut data trecută ca temă pentru cealaltă structură, să vedem dacă și aici putem să pornim de la n și să ajungem la 1. Citirea lui n rămâne, setează i la n, pentru că vrem să pornim de la n. Aici o să vedem ce condiții avem, spune i-ul, adică o să spună n, apoi n-1, vom scădea cu o unitate i-ul, minus 1, până când i-ul ajunge să fie cum? Deci nu ne mai trebuie mai mare, până când i, deci o să ajungă i egal cu 1, se va scrie și i egal cu 0. Deci aici o să am un operator cu repetă până când i mai mic decât 1, să zicem, mai mic decât 1, sau i egal cu 0. Deci ne trebuie aici variabilele, i, deci merge de la n, i mai mic decât 1, să zicem aici. Vom rula, să zicem, pentru valoarea 3 și avem 3, 2, 1, i-ul se face 0 și a ieșit din structură. Deci am numărat și în ordine inversă. În momentul în care vrem să salvăm, apăsăm pe salvează acum. Și partajează, pentru ca acest proiect să fie văzut și de altcineva. După care, condiționata anterior afișează numerele de la n la 1. După care, dacă dorim să transmitem mai departe proiectul, vom folosi acest link. Verificăm întâi să fie partajat. Da?